Sunt micuți, frumoși și dornici să învețe carte. Vorbim de copiii unei familii din localitatea doljană Valea Stanciului. Sunt 4 frați, 2 băieți și 2 fetițe, care alături de părinți își duc traiul într-o casă mică și modestă. Toți 6 locuiesc într-o cameră simplă cu 2 paturi, o sobă și un televizor. E cald și liniște. 2 dintre frați, mai exact 2 fetițe, cele mai micuțe din familie, tocmai s-au întors de la grădiniță. Merg zilnic, nu au lipsit niciodată. Ce ai făcut astăzi la grădiniță? Mi-a ajutat cu zătării. V-ați jucat cu jucările, da. Și altceva? Ați mai învățat poezii, ați scris? Nu, doar a desenat. Ai desenat. La grădiniță vă duceți în fiecare zi? Da. Vă place? Da. Și ceilalți 2 frați, 2 băieți, copiii cei mari ai familiei, merg la școală. Acum, unul dintre ei, cel mai mare, este la spital împreună cu mama, iar ceilalți abia așteaptă să-l revadă. Indiferent de situația lor, nu lipsesc o zi de la școală și, mai mult, chiar le place să învețe. Care e materia ta preferată? Matematică. Ești cel mai bun la matematică? Nu prea. Sunt mai mult decât mine mai buni. De ce îți place ție matematică? Am învățat cam bine la matematică și îmi place. Ce note ai la școală? La sport am luat în clasa a doua FB-uri și acum în clasa a treia am luat tot FB-uri. Și la matematică presupun că tot FB-uri? Nu, FB-uri 8. Mai puțin mai jos. Da. Și la română? La română nu prea mă descurc cu română. Așteaptă cu nerăbdare sărbătorile și, cel mai mult, venirea lui Moș Crăciun. Duc o viață grea, cu multe lipsuri, însă dorințele lor sunt modeste. Peste puțin timp va veni Moș Crăciun. Ce ți-ai dorit tu să-ți aducă moșul? O păpușă. Atât, o păpușă? Da. Și altceva? Cu ce vrei să vină moșul la tine? Un caiet. Doar un caiet? De culori. Culori? Pisc. Mai este puțin și vine Moș Crăciun. Ai făcut, te-ai gândit să faci o listă. Ce ți-ai dorit tu să-ți aduc? Puști, că de fapt trâng, că așa mi-a adus și Moș Crăciun înainte. Și, în afară de puști, ce mai vrei? Mașinuțe. Pentru ei, cel mai mult contează să fie împreună și să fie sănătoși. Care este cea mai mare dorință ta? Ce ți-ai dorit tu cel mai mult? Să fim noi toți fericiți. Veniturile familiei sunt modeste, mama este casnică, are grijă de copii, iar tatăl muncește cu ziua. Se gândește să caute un serviciu stabil din primăvară. Cât de vreo vă descurcați? Care este venitul dumneavoastră? Păi, dar avem socialul și alocația copiilor. Și în rest, nu. Și ce mai mă duc cu ziua, nu pot să stau acasă ca să nu ne ajung bani. În rest. Este o viață foarte grea. Copiii se duc la grădiniță și la școală. Da. Și trebuie să ducă, deci nu, e mai bine acolo. Până la 12 stăm și nu mai liber, așa stau și la să joacă cu toți copiii. Cu ajutorul campaniei Să le dăruim Crăciunul, Asociația Vasiliada aduce un strop de bucurie în sufletele copiilor din familii defavorizate, acum în preajma sărbătorilor. Persoanele generoase care vor să ofere bucuria unui dar în preajma sărbătorilor de Crăciun o pot face solicitând la sediul Asociației Vasiliada una dintre scrisorile pregătite pentru Moș Crăciun de copilașii care provin din familii dezavantajate. Și pentru că numai împreună putem aduce zâmbete pe chipurile copiilor care provin din familii cu situație materială precară, la sediul Asociației Vasiliada din Craiova ajung atât scrisorile celor mici, cât și donațiile celor care vor să-i ajute, astfel că în pragul Sfintei Sărbători a Crăciunului, speranțele lor să devină realitate.